Salutare toată lumea și Max la un episod de GTA San Andreas Multiplayer. Data aceasta facem episod cu Facecam, pentru că ați vrut și voi Facecam pe Sam și pe jocuri în general. O să facem și Facecam la unele episoade, la unele nu. Da, deci hai să jucăm, fraților. Haideți să fac și Facecam, așa ca să facem. Acoperă chat-ul, n-am de ales pentru că n-am altundeva unde să-l pun, pentru că la Shadowplay poți să-l pui doar în colțul din stânga sus, în stânga jos, în dreapta sus și în dreapta jos, da? Am ales acolo, practic acoperă oricum foarte puțin din chat, deci nu-i problema, adică ce e aici puteți să vedeți. Ok, păi ce vă face în acest episod este să vă ascultăm propunerile, adică unii ați zis să fac, să joc normal cum ar veni, să nu fac nimic, să joc practic normal, sau unii au zis să mă duc să joc la barbut și unii au zis să mă duc să intru într-un clan, ceva, să-mi văd de treabă. Practic, da, și unii mai ziceau aici să fac joburi, dar hai să începem să facem joburi, în primul rând, pentru că avem nevoie de bănuți. Să un pic. Avem nevoie neapărat de bănuți, așa că hai să mergem să facem niște joburi. Da, propunere slash jobs. Lozenturas, curier. Hai să mergem la curier. Curier este un job legal de dificultate medie. Trebuie să ducem în șoc cum vei o puțin așa. Așa, hai că asta pare interesant. Ce zici? Ai nivel? Oh. Da, stai. A, da. Deci astea doar la level 1, mă. Muncitor de carieră. Hai să mergem la muncitor de carieră. Să vedem cum e muncitorul de carieră. Da, mă. Dacă mai aveți episoade de genul cu facecam. Da, nu este asta, apăsați butonul de subscribe la canal și să lăsați propuneri în comentarii cu ce ați mai vrea în continuare. Eu zic că ar putea să vă placă din episoadele astea cu facecam. Nu e nimic diferit, doar îmi vedeți fățăul într-o parte, dar eu zic că ar fi ceva diferit. Da. Nice. Mamă, ceva de mesaj de mod. Wow. S-ar putea să intre maica mea peste mine în cameră, cel mai probabil, pentru că o aud pe aici pe lângă și cel mai probabil o să vină să vadă dacă dorm sau nu, dar o să-i zic să plece și gata. Adică zic că filmez, nu zic că pleacă. Adică nu zic, bă, pleacă, bă, dar eu zic că filmez, na, ce pana mea se poate întâmpla, nu? Hai să vedem. Get job, stai, slash quit job. Slash get job. Ai devenit muncitor la calea, slash work. Trebuie să mergem jos, nu, sus. A, dai un pic de tot. Scuze, boss. A scăpat că mașina aici. Wow. Și mergem acolo. Hot dog pentru... A, la hot dog. Slash work. Și ce trebuie să facem? Ai retras 0 încărcători și ai câștigat. Uite-mă. A, deci trebuie să mă duc acolo. Vai, da, viteza are pe asta. Vehicul este gol, du-te și încarcă-l. Înțeles. Wow, și unde trebuie să mă duc? Wow! Ce job, what the fuck? Trebuie să mă duc toată mapa? LOL. A, bine. A, deci nu ne putem ciocni. Este bine. Este bine. O, faci drifturi cu asta, ești nebun? Mă, nebunia. Ok, să vedem. Bă, nu e chiar așa de mult de mers, dar totuși e ceva. Mă, ce drifturi, what the fuck? Mamă, frate, faci niște drifturi. Și aia cineva. Aoleu, faci niște drifturi cu... A, și da, uite ce drifturi faci. What the fuck, man? Ce sunt drifturile astea? Da, și sper că vă plac modurile. Mie îmi plac foarte mult modurile astea și, sincer, cu astea cred că o să joc de acum încolo. Vehiculul este plin de și golește-l. Sunt curios cât îmi dau ăștia pentru chestia asta. Gen, dacă vine un hacker cu fly și cu astea, ar putea să facă imediat banii pe server, că pe bizonii de căcat anticitul, adică îți bat check-uri cât vrei tu. Au venit odată unul, stăteam, mă jucam liniștit, după aia au zis, băi, frate, lasă-mă pe mine să conduc, că eu vreau să mă gen să beau apă, că eram pe live, gen, și vreau să mă să beau apă. Și era abonat, cred că, mă gândesc că era abonat dacă zicea, ai frate, că conduc eu. Și eu zis, ai frate, conduc eu. Și a început să zboare pe mapă cu mașina, what the fuck. E pe live de acum 7 luni, dar nu contează, totul, n-ai.
Și se apropie Revelionul, fraților. Suntem în decembrie. Și ce să zic, frate, se apropie Revelionul, chestii. Nu suntem în decembrie, vai, doamne, idiotă, suntem în noiembrie. Idiotă, suntem în noiembrie, pardon. Pardon. Suntem în noiembrie. Și se apropie Revelionul, yay! O să fie foarte caterincă, adică o să fac live stream, că știți că și anul trecut am făcut live stream de Revelion și eu a fost foarte caterincă. Ah, cât am făcut 209? Du-te, du-te, mă, de aceea stau eu atâta, să fac doar 200 de dolari, frate, du-te, mă, de aici, jet, jet de aici, că nu mai stau eu atâta. Da, și unii mă întreabă, bă, frate, de ce nu joci cu aceeași tastatură și stam și ce se... A, pe Razer am gen toate bindurile și alea gen de ce se făcute, adică am macro-le, am toate alea făcute. Și mă încurcă la asta, adică eu la asta am început să joc, să tastez alea, la ce se nici măcar nu prea tastez acolo, ia mai mult, mă joc, știi? Și joc cu tastatura asta, stamp, vedeți, tastatura asta joc stamp. Și unii mă întrebau, bă, what the fuck, frate, ce naiba, v-am zis, am bindurile mele și... Așa. Și nu pot să joc. Adică, de exemplu, apăs pe alt, merge, face nu știu ce, apăs pe cătrla, face nu știu ce, știți? Pentru că... Nu, și bai, și, de a... și să cumpere arme, dar nu mi le-am pus din CSGO, mi le-am pus de pe tastatură, din Razer Synapse și de aia. Că, da, și ce să zic, frate? Aia e. Bine? Lăsă-l, vă, am jucat asta, mă. Stați, slash shop, slash house, slash help. Să vedem ce comenzi au ăștia pe server. ID, pay, buy, gift key, switch key. Drink, chestii. Nimic interesant, joburi, a, uite aici, jobs, job help, get job, quit job, work skills, job help. Show me. Cum pot să pun pe roșu? A, nu, kill, cepe. Vreau să văd dacă e ca pe baghet, să poți să spui gen checkpoint pe casă, dar apare nu e. Nu, nu știu ce are fiate. Fiecare cu ce au, cum au eu făcut, cum au ei făcut serverul, adică nu pot acum să-i opresc pe base, dar ar fi pe matchmaker să facă ca pe... Mă, și asta are 1000 de, 100 de kilometri, dar gen, mașinile pe serverul ăsta nu scape baghe, dar aici cu cât ai mai puțin kilometri, cu atât e mai... valoroasă mașina, și dacă faci mulți kilometri, scade prețul. Doar dacă ai 50.000 de kilometri, atunci să zici că e valoroasă, dar așa, dacă ai 7-8.000 de kilometri, nu e valoroasă deloc. E chiar mai slabă decât una cu 10-15 km nouă, adică, practic, nu știu care e faza asta. Ce-o zis asta? Caram. A, eu șters automat, Adu. Ok, păi nu o să-mi chem aici, să mai povestim câteva chestii. Încă am făcut, am tot, am testat un nou job, am mai povestit și alea. Bă, fraților, ce și voi, ce să mai fac, ziceți în acest, în comentariile acestui video, ce să mai fac în episoadele de Samp. Deoarece pur și simplu n-am idee, adică am văzut că sunt între 15-20 de comentarii, ceea ce e foarte bine. Și cu propuneri, și cu înjurături, n-am să cu înjurători, să da, și cu propuneri, mai strâng comentarii și... Mă, dați propuneri, o să vă las un comentariu, gen, ce propuneri aveți, cred că, nu știu, Joar, cred că, dacă nu, scrieți direct. Ce propuneri? Ce să mai fac în episod? Să nu vă plictisiți? Că eu, așa cum muncesc și alea, de exemplu, nu mă plictisesc, dar voi, poate cum vă uitați la videoclipuri, vă plictisiți. Eu și fraților, eu imediat mă duc să mă culc. 10 propuneri în comentarii și da, sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Bye, bye!